E mort ăsta. Băi, Rocket League. În picioare. Gata, nu se face. Deci tu mai încet ăla. Da, dă-l mai... Haide. Urcă. Dar nu mă dă. Gabi, urcă! Haide. Urcă! Gata, păcat. Gata, urcă. Gata. Stai pe tele. Bă, cum închid meniul ăsta? Bă, cum închid meniul? Bă, cum închid meniul ăsta? Apasă experiu! Nu merge de aici. Mort. A, mort, da? Mort. Ok. Mort. Să ai bani permanent. Mort. Bă, a băgat cuțitul în mine, a băgat cuțitul în mine. În cine bagi tu cuțitul, frate? Da, ia uite. Uite, m-a băgat, hai, dă-i. Dă chelă, mă. Suge cu mine, băga. Te distrezi? Ce vrei, mă? A, mai Pikachu sbatte grama! cu asta, da. Te salut, frate, bine ai venit la Carmit. Gata, am luat. Am furat. Digla. Pikachu sbatte grama! De ce dai în mine, ești prost? Ce trecut dai în mine? Am dat din greșeală și tu mă lovești. Că dau în tine din greșeală. Dai nisip. Dar lasă-mă că ne-mi faci odată. Am făcut odată din greșeală și dai în mine. Nu mai pune pe mine că mă țin intimidații. L-am tăiat. Ma, mi-a dat aici. Știm? Ia zi, cum Haide-te jos, trage. ia zi, mă, ia. Nu. Ia, dă mai față. Nu-ți permis tu, mă, să vorbești așa cu mine, nu? Lasă-mă pe el. Haide. Uite jos. Ce mă oare bea unde? Intră. Asta e sentință dublă. A, da? Spatele în viu. Hai să răspund și eu la fail cu fail. Hai să răspundem și noi cu fail la fail, nu? Hai să răspundem cu fail la fail. Hai să răspundem toți cu fail la fail, hai. Te-am luat. Intră. Mamă, bă, la cheie de cartier. Pe ăsta, ia-l pe ăsta. Nu duci pe tine acum? Nu există. Da, ce Acum. Ce faci pe bune? Acum. A, n-am 32. A, de ce nu vrei să deschizi buzunarele? Așa, Băi, chiar ți-a dat, ce ți-a dat? Ești liber. Ce să am bat ceva? E jos de mașină acum, jos de mașină. Jos. Vreau să vorbești ceva cu tine. Și tu bagi arma acum. A venit peste mine că Dar îl împuși pe ăsta? Care a zis? Da, am pus. Care ai zis că Băi, zi mediul ăsta, că-i pun pungă. Ăla care a fugit afară. Vezi că vin după tine, Victor. Ce diare că îl percutez acum? Care a zis? Hai, vezi. Ai intrat înăuntru. Mamă, ce se dă? Picaturul! La măta. Bun. Picați-l! Ăsta-i Gabi, nu da, ăsta-i Gabi. Stai să Pe vezi acolo ce am la ala. ușa mare. Fugiți că vine adminul. Scoate mașina și ea, scoate mașina, Vali. Văle, ai luat glanțe, ai luat glanțe. Da, nu, n-am luat, scuze.